Salutare tuturor și bine ați venit în bucătăria Azi Home. Rad Claudiu este numele meu și azi vom găti pește. Acesta fiind filet de păstrăv cu un piure de vinete, un sos pesto și lămâie. Lămâia nu va fi una obișnuită, ci va fi prăjită, dar vom reveni puțin mai târziu la ea. Să începem cu fileul de pește. Încingem o tigaie pe foc mare, adăugăm niște ulei de măsline. Peste vom pune niște unt, tot în tigaie, așa, și fileul urmează să fie prăjit, deja gata, frumos, aranjat. Între timp, până tigaia se va încălzi, aici avem o frumoasă vânătă deja coaptă. Atunci când o coaceți în coaja ei proprie la cuptor, să-i dați puțin ulei și sare. Le punem pe tocător, îndepărtăm colțul, la fel și capătul acesta, și tigaia tocmai s-a încins. Așezăm frumos peștele în tigaie. Cu pielea în jos, asezonăm sare, piper negru zdrobit, 2 bucăți de usturoi, zdrobim și cu acesta și adăugăm în tigaie niște cimbrișori lângă pește și revenim la vânătă, pe care o tocăm. Așez vânăta în bol și revenim la pește. Peștele este prăjit suficient pe partea cu piele. Acum ce mai rămâne este să îl întoarcem. Atât. Aruncăm puțin coniac. Și stingem focul și lăsăm deoparte. Carnea fiind foarte moale, se va găti la temperatura tigăii încinse. Revenim la fileul de vinete. Aici voi adăuga niște praf de susan. Ulei de măsline vom avea nevoie aici, nu foarte mult. Sare, așa, piper, așa, și amestecăm. Piureul de vinete este gata. Așa că acum suntem gata cu peștele și piureul, rămâne sosul pesto. Folosind un blender, un proaspăt și frumos busuioc, așa, pe care îl adăugăm în blender. După ce am așezat busuiocul, dăm cu ulei de măsline generos de data asta. Următorul pas este să adăugăm niște sare, așa, puțin piper. Vom mai adăuga niște usturoi, pe care eu puțin îl tot și acesta în blender și dăm drum. Iar acum că am pus toate ingredientele și am pus capac blenderului, rămâne doar să-i dăm drumul. Acum că celelalte elemente le avem gata, ne-a mai rămas doar lămâia de prăjit. Cu ajutorul unei tigăi o punem la încins, ne luăm lămâia, care o tăiem frumos în două, după care încă în două, elimin capetele, niște ulei de măsline, dar 2 stropi. Și lămâia o așezăm pur și simplu. Bun. Și așteptăm să se prăjească pe o parte și pe alta. Și uitați că avem toate ingredientele pregătite. Piure de vinete, filet de păstrăv, lămâie prăjită și sos pesto. Tot ce mai rămâne de făcut este să montăm preparatul. Și în cele din urmă, preparatul este gata, filet de păstrăv cu piure de vinete și sos pesto cu lămâie prăjită. Nu uitați să ne urmăriți în continuare la Azi Home și numai bine vă doresc. La revedere!